Eu am nevoie de Tine, ca Tu să lucrezi, Doamne, prin mine. Vreau să stau, o, Doamne, la îndemâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, cu viața mea. Am nevoie de Tine, avem nevoie de Tine, Iisuse, ca Tu să lucrezi, Doamne, prin mine. Vreau să stau, o, Doamne, la îndemâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, cu viața mea. Cine este acela care ține adunarea în mișcare? Iisus e plin de îndurare, ridicat în tristare. Cine este acela care ține adunarea în picioare? Iisus e plin de îndurare, ridicat în tristare. Spunea fratele de aparatul ăla de tensiune, eu l-am dor cu el lângă mine în fiecare noapte. Și este când am 240, cu 140 și nu simt nimica. Știți de ce? Că-i Dumnezeu alături cu mine, slăvit să-i fie numele. Eu am nevoie de Tine, ca Tu să lucrezi, Doamne, prin mine. Vreau să stau, o, Doamne, la îndemâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, cu viața mea. Eu am nevoie de Tine, avem nevoie de Tine, Iisuse, ca Tu să lucrezi, Doamne, prin mine. Vreau să stau, o, Doamne, la îndemâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, cu viața mea. Cine este acela care ține adunarea